Chipul Domnului nostru Iisus Hristos și al Maicii Lui, închipuite pe o piatră scumpă. În Roma era o biserică ce se numea a Sfintei Marii. Acolo se aduna multă lume și se folosea. În pridvorul bisericii, Sismach Patrichie ospăta pe săraci. Mai târziu, el a fost omorât de ereticul Teodoric. După ce a murit, doamna lui fiind văduvă, de asemenea hrănea pe săraci, mâncând și ea împreună cu dânsii. În acea vreme, a văzut în acel pridvor o piatră scumpă de safir, în care era zugrăvit chipul Preacuratei Fecioare Maria cu pruncul Hristos în brațe. Ea, văzând acel chip al Preacuratei, l-a dus și l-a arătat lui Ioan, papa Romei. În acel timp, toate clopotele din oraș au sunat, fără să le tragă cineva. Icoane ale Maicii Domnului au lăcrimat. În Rusia cea mică, în cetatea Trezvovlei, în biserica grecească, icoana Maicii Preacurate a plâns câteva săptămâni, curgând lacrimi din amândoi ochii. Preoții, văzând această minune, care a mișcat și umplut de mirare pe multă lume, au pus un vas curat de desubt în care se adunau lacrimile ce curgeau din ochii Maicii Domnului. Această minune a durat mai multe săptămâni. În anul 1673, în zilele lui Ioan Cazimir, Craiul Leșesc. O astfel de minune s-a făcut și cu icoana Maicii Domnului de la Mănăstirea Nicula din Transilvania, Ținutul Dejului, și de la Mănăstirea Socola din Iași și cu alte sfinte icoane. În cetatea Pescov din Ținuturile Moscovei, lângă apa Mirojiei, în locașul Atotmilostivului Mântuitor, icoana Preacuratei Fecioare a plâns vărsând lacrimi pârâu din amândoi ochi. Aceasta a fost semnul că Preacurata Născătoare de Dumnezeu se roagă Celui Atotputernic pentru oameni cu lacrimi. Un arab, săgetând icoana Maicii Precista, a picurat sânge din ea, iar el a fost pedepsit cu moartea. În ostrovul Ciprului a fost pe vremuri o icoană a Preasfintei Născătoare de Dumnezeu și Pururea Fecioare Maria. Deasupra porții de la intrare în curtea acestei biserici era icoana Maicii Preacurate, șezând în scaun și ținând pe Hristos ca prung pe genunchii ei. De o parte și de alta se aflau zugrăviți doi îngeri. Într-una din zile, trecând pe acolo un arab, a săgetat icoana Maicii Preacinstite. Atunci îndată a ieșit sânge și pica pe pământ. Arabul, văzând aceasta, s-a înspăimântat groaznic și a fugit spre casă, însă n-a putut ajunge, căci a murit pe cale. Tătarii care au rănit icoana Maicii Precistei au fost pedepsiți pe loc. Este în țara rusească o cetate ce se cheamă Măgura, numită astfel pentru măgura pe care este zidită cetatea. În această cetate este o icoană a Preacinstitei, în care se află găuri. O gaură este în umărul stâng, făcută de o sabie tătărească. Altă gaură în mâna cea dreaptă, făcută de săgeata unui alt tătar. Tătarul care a rănit sfânta icoană cu săgeata, pentru păcatul acesta a orbit, iar ceilalți necredincioși li s-au sucit capetele cu gât cu tot.